Salut! Astăzi mergem mai departe cu matricele și vei învăța să faci operații simple cu ele, cum ar fi să aduni matrice. Îți amintesc rapid că matricele sunt reprezentări simplificate a informațiilor de tip tabel pe care le folosim la matematică pentru a ușura scrierea și a face calculul cu informație de acest tip mai rapid. O matrice de tip MN are M linii și N coloane. Pentru a ne referi la unul din elementele sale, menționăm poziția pe care se află. De exemplu, elementul de pe linia a doua și coloana a treia va fi A mic indice 2, 3. Ca să înțelegi de ce este util să știi să aduni matrice, începem cu un exemplu. În orașul tău sunt 3 săli de cinema unde rulează filme între orele 10-12, 13-15, 16-18, 19-21. Numărul biletelor vândute în fiecare sală în zilele de luni și marți sunt trecute în tabelele de pe ecran. În primul tabel, observ că în intervalele orare în care se pot viziona filmele, numărul biletelor vândute în ziua de luni sunt: în sala 1, 20, 24, 28, 70. În sala 2, 32, 56, 20, 36. Iar în sala 3, 28, 50, 50, 84. Din al doilea tabel, vezi că marți au vândut în sala 1 40, 32, 40, 50 de bilete. În sala 2, 28, 64, 56, 44 de bilete. Iar în sala 3, 102, 80, 30, 96 de bilete. Dacă vrei să ai o evidență mai bună a datelor din cele două tabele, poți să le scrii într-un singur tabel, unde datele se obțin prin însumarea valorilor celor două zile, deoarece acestea sunt în funcție de ore și săli. Adună, să zicem, numărul de bilete de la sala 1 luni de la 10 la 12 cu numărul de bilete de la sala 1 marți în același interval de timp. 20 plus 40 egal 60. La sala 2, pentru același interval orar, ai 32 plus 28 de bilete vândute, deci tot 60 în total și așa mai departe. Uite și cum arată acest tabel. Și așa obținem că în intervalul orar stabilit, în sala 1 au fost ocupate 60, 56, 68, 120 de locuri, în sala 2 60, 120, 76, 80 de locuri, iar în sala 3 130, 130, 80, 180 de locuri. Acum vine și matricea. Poți trece datele din primul tabel, cel care arăta vânzările de luni într-o matrice, îi zicem A mare. Acesta va avea 3 linii și 4 coloane. Pe prima linie 20, 24, 28, 70, pe a doua 32, 56, 20, 36, iar pe a treia 28, 50, 50, 84. Hai să trecem și datele din al doilea tabel cu vânzările de marți în matricea B mare. Tot așa, 3 linii și 4 coloane. Pe prima linie 40, 32, 40, 50. Pe a doua 28, 64, 56, 44. Pe a treia 102, 80, 30, 96. Și acum matricea A adunată cu matricea B este o matrice cu 3 linii și 4 coloane. Pe prima linie avem 60, 56, 68, 120. Pe a doua 60, 120, 76, 80. Pe a treia 130, 130, 80, 180. Matricea obținută reprezintă datele din al treilea tabel. Observ că matricile pe care le aduni trebuie să aibă același număr de linii și de coloane. Asta este foarte important. Nu ai cum să aduni două matrice cu numere diferite de linii sau coloane. Hai să mai vedem câteva exemple ca să-ți fie cât mai clar. La exercițiul 1 ți se cere să aduni matricele A și B. Avem matricea A, o matrice cu 2 linii și 3 coloane. Pe prima linie 4, 6, 8. Pe a doua 3, 2, 0 și matricea B, tot cu 2 linii și 3 coloane, pe prima 0, 1, minus 1, pe a doua minus 3, minus 2, minus 4. Ambele au același număr de linii și coloane, așa că le putem aduna liniștiți. Așa că matricea A plus B are pe prima linie 4, 7, 7 și pe a doua 0, 0, minus 4. Trecem la al doilea exercițiu. Trebuie să adunăm două matrice. Hai să vedem. Prima matrice cu 2 linii și 3 coloane. Prima minus 5, 1, minus 6. A doua 0, 1, minus 1. A treia 1 supra 2, 5 supra 4, radical din 3 supra 3.
Și a doua matrice, 1 minus 6, 4, 5 minus 2, 2, minus 5 supra 2, minus 1 supra 4, 2 radical din 3 supra 3. Adunăm cele două matrici și obținem o nouă matrice cu valorile. Minus 4 minus 5 minus 2, 5 minus 1, 1, minus 2, 1, radical din 3. Bun. Oprește-te o clipă, aruncă o privire pe geam să te relaxezi și gândește-te ce proprietăți știi la adunarea numerelor. Hai să vedem prin comparație ce proprietăți găsim la adunarea matricelor. Ca să nu-ți țin teorie, îți arăt proprietățile cu exemple mai întâi. Avem matricea A egală cu 1, 2, 3, 4, adunată cu matricea B egală cu minus 2, minus 4, 6, 3. Matricea C egală cu 0, 5, 1, 2. Hai să calculăm pentru început A adunat cu B. Obținem matricea minus 1, minus 2, 9, 7 și acum hai să vedem cât e B adunat cu A. Tot atât, minus 1, minus 2, 9, 7. Observ că A plus B egal B plus A. Asta înseamnă că adunarea matricelor este comutativă. Să calculăm acum, folosind tot matricele scrise mai adineauri, suma A plus B în paranteză plus matricea C și apoi matricea A plus suma matricelor B și C. Știm deja cât e A plus B. Rămâne să adunăm suma lor, care este egală cu minus 1, minus 2, 9, 7, cu matricea C, 0, 5, 1, 2 și obținem matricea minus 1, 3, 10, 9. Hai să calculăm acum matricea A plus suma matricelor B și C și avem B plus C egal minus 2, minus 4, 6, 3 plus 0, 5, 1, 2 și obținem minus 2, 1, 7, 5. Rămâne să adunăm și A la acest rezultat și obținem matricea minus 1, 3, 10, 9. Rezultatele sunt aceleași. Deci, suma A plus B în paranteză plus matricea C egal cu matricea A plus suma matricelor B și C. Asta înseamnă că adunarea matricelor este asociativă. Trecem mai departe. Știi de la toate mulțimile de numere studiate până acum că dacă aduni un număr cu 0, îți dă acel număr. Oare ce se întâmplă dacă aduni o matrice cu matricea nulă? Să vedem. Matricea 2, 3 minus 1, 0, adunată cu matricea 0, 0, 0, 0, egal cu matricea 2, 3, minus 1, 0. Matricea nulă este element neutru pentru adunarea matricelor pentru că obții aceeași matrice. Hai să vedem încă o proprietate. Într-o lecție anterioară ai aflat că opusa matricei A se notează cu minus A și o obții schimbând semnele tuturor elementelor din A. Acum hai să vedem ce obținem când adunăm o matrice cu opusa ei. 2 minus 1, 0, 3 plus minus 2, 1, 0, minus 3 egal 2 plus minus 2, minus 1 plus 1, 0 plus 0, 3 plus minus 3 egal 0, 0, 0, 0. Observi că dacă aduni o matrice cu opusa ei, obții matricea nulă. Noțiunea de opusă a unei matrici se folosește și la scăderea matricelor. Pentru a scădea două matrici, adun prima matrice cu opusa celei de-a doua. Să vedem încă un exemplu la scăderea a două matrice ca să fie super clar. Cum vezi pe ecran, atunci când am semnul minus între două matrice, pun pe fiecare poziție a matricei care este de scăzut opusul fiecărui element, iar între cele două matrice, operația devine adunare. Adun apoi pe elemente corespunzătoare și obțin matricea diferență, care are elementele citite pe linii, minus 3, 6, minus 6, 2 și 2, minus 2. Astăzi am învățat o grămadă de lucruri interesante despre matrice. Te aștept la următoarele lecții, dar nu uita mai întâi să rezolvi testul care urmează după lecția video.